valoare morală, adică promovează binele, eticul și îndeoseb valoare estetică, adică promovează frumosul. Din toate acestea se naște adevărul și declanșează, ca să fiu în continuitatea ideii de terapie, declanșează catarsisul, cum spuneau vechii greci, adică purificarea prin poezie. După opinia lor, mai ales poezia, apoi dramaturgia, purifica, curăța. Și am mai găsit aici, la început, o recenzie despre Cartea Domnului Om, una dintre cărțile domnului Nan, o recenzie remarcabilă, în care domnul Chelan găsește într-adevăr niște puncte esențiale pe care le evidențiază și le discută. Dar nu aceasta este tema întâlnirii noastre de astăzi, ci cartea pur și simplu. Aici în carte, titlul, în primul rând, intrigă, Carantina iluziei sau despre Joker, dar am găsit, mi-am bătut capul să înțeleg, dacă am găsit să vedem ce scrie. În capitolul meditații am văzut chiar poezia cu același titlu și am înțeles că este vorba de o alegorie. Dacă am receptat-o corect, nu sunt sigură, dar cred că da. Iluzia, pentru domnul Chelan, este, de fapt, idealul sau acea năzuință irealizabilă, pentru care optăm inițial, dar ne dăm seama mai târziu că a fost o iluzie. N-a fost realizabilă. Deci ce este această carantină a iluziei? Este un loc unde iluzia se odihnește, ea însăși se vindecă spre a putea ieși în siguranță afară din această carantină. Afară, să dea piept cu pericolele dintr-o societate, mă refer la a noastră contemporană, deviată, imprevizibilă. Îmi amintesc că și pe vremea mea, această carantină pe care o numește dumnealui, avea numele de turnul de Fildeș. Asta se spunea, că poeții nu trebuie să mai refugieze în turnul de Fildeș, adică trebuie să coboare în societate, să vadă, să scrie de acolo. Asta pe vremea școlii de literatură, Alexandru Toma și alții ca. Dar mai nou și justiția are un turn de Fildeș. Diferența e cu limba de drum. Nu știu. Unde s-a întâlnit președinta Curții Supreme cu impostorul. E un monument de literatură română, ar trebui să-l dezbatem cândva. Păi nu știu, n-am prins asta. Da. Păcat. Da. E mai tare decât... Iar Jokerul mi se pare a fi, adică este norocul. Norocul, destinul, soarta, adică acea pe care grecii o numeau, fac referire la ei pentru că anticii greci rămân un model pentru toți. Da, un model sigur de referință și considerau că destinul este fatal, soarta este imposibil de evitat, de fentat. Imobil. Imobil. Putem să-i spunem și cu alte sinonime, indiferent cum. Aici însă poetul modest coboară, spune, ca să nu devenim propria statuie, coboară de pe soclu și, citez, am pornit ușor cu minte către casă. Deci refuză condiția eroică, deși poate i s-ar potrivi poetului, și intră în rânduri, în existența simplă, comună. Cine sunt eu, se întreabă poetul. Cine sunt eu? La un moment dat spune, dați să caut pagina, sunt un romantic desuet. Deci un poet neliniștit, bântuit de întrebări, cărora nu le găsește pentru moment răspuns și, bineînțeles, nimeni nu le-a găsit după tomuri întregi scrise. Resimțind dureros că noi, toți fiind creați mărginiți prin concepție, nu avem acces
mici răspunsuri la marile întrebări ale existenței. Spuneam că este un romantic desuet, dar în același timp spune despre sine: sunt un cârlan, un golan, un câine obosit. Spun doar snoave și minciuni pentru proști și păcălici. Sper că nu ne-ați avut în vedere pe noi. Aceasta este într-un descântec și respectă rigorile descântecului, dar luat de val, se referă, devine o poezie. O poezie. Cele două. Am identificat de asemenea interesul, mai mult decât interesul, obsesia poetului pentru începuturi, pentru origini, pentru ce a fost înainte de toate, înainte de Big Bang-ul acela la care se referă, chiar spune în Big Bang. Nu mai găsesc, dacă n-am notat. Pauză. Gata? Nu, numai puțin. Să 45. găsesc aici. Deci spuneam că poetul nu o găsesc, dar vă spun așa, fără să mai citez. La pagina 4. 45, 45, începe. La 45, ce avem la 45? Începe capitolul 4, cosmogonice sau... Da. Despre cosmogonice și Big Bang, da. Și aici sunt niște lucruri foarte interesante. Am identificat ecouri din Eminescu, din Nikita Stănescu, din folclor, din Blaga mai ales. Foarte interesant din Blaga, unde reia o idee, nu știu dacă s-a gândit la asta sau așa a ieșit, că viața și moartea nu sunt fenomene succesive, adică moartea urmează vieții, ci sunt simultane. Merg împreună, merg mână în mână. Da, păi în clipa în care te-ai născut, deja începi să te apropii de moarte. Pierzi din timpul care ți-a fost părăsit. Este ideea lui Blaga. Revenind la ce spunea poetul, că este un romantic desuet, eu zic că este și un panteist în același timp, adică foarte atent la natură. Apare motivul comuniunii om-natură, unde, interesant, deși tributar lui Eminescu pe alocuri, gândește invers decât Eminescu, are altă viziune. La Eminescu, omul și sentimentele lui sunt pe primul plan, iar natura vine să completeze omul. Deci natura, prin frumusețe și armonie, intră în comuniune cu omul. La domnul Chelan este invers. Omul face parte din natură. Deci este un element, component al naturii. Nu este superior naturii. Aici e tributar liricii japoneze. Poate și cine știe japoneză. Și lui Coșbuc, de exemplu, ca să mă duc mult în urmă, pot să mă duc mult în urmă și la Alecu Rousseau. Primul și singurul creator de versete la noi, după Lamartine. Da. Nu știu ce spune. Da, deci poetul este obsedat de începuturi. Deci vremea aceea, înainte de Marea Explozie, înainte de Big Bang, când nu exista posesiune, nu exista individualitate, merge până la aspectele infinitezimale ale naturii. Cineva mi-a ascuns textul. De asemenea, ca să trec la altă idee și ultima pentru mine aici, poetul oscilează între iubirea platonică cu ingenuități feciorelnice și iubirea pătimașă. Deci este un celest și un teluric în același timp.
Adică celest prin faptul că aspiră către cer, către platonic, către ideal, către abstracțiune, de fapt, și teluric, adică întors spre terestru, este un vitalist, în fond, un vitalist mascat. Și dacă mă gândesc la domnul Giurcă, care a lansat și n-a mai apărut, mă gândesc că îi s-ar potrivi acea furtună hormonală. Când ați scris poeziile? Am găsit una foarte interesantă, că această furtună este o atitudine specific feminină câteodată, de se găsește și la fete. Am găsit aici o poezie, A să-ți permit, sau poezia fetelor. O fată vorbește aici. Este un fel de joc al dragostei și al întâmplării, în care fata este zburdalnică și bubiață, îndrăzneață, alintată și galnică, în orice caz. Aș fi vrut să o citesc în întregime. Azi îți permiți să tragi cu ochiul pe sub fuste, să mărești ușor nivelul de estrogen, să mă săruți apoi încet pe buze și să-mi ridici ușor nivelul hormonal la cer. Azi eu nu vreau să am regrete. Bătaia tâmplelor încet o schimbă într-o bătaie a inimii cu dângănit de clopot, ca o clepsidră prelinsă în clipele de aur, zângănit. Azi eu te las să-mi șoptești la ureche, cum că ți-e dor și vrei să mă iubești, și dacă ești cu minte, voi mărita cu tine. Dacă mă ocroti precum mușcata ca pe genunchi ce pe genunchi o crești, apoi atinge-mă ușor în suflet și spune-mi dacă te mai simți stingher. Îndoaie-mă cu promisiuni de fete și ți-o dea ceva fără să am regrete. Astăzi, atât îți cer. Pe asta spusesem și eu, că între coperțile cărții am găsit idei interesante și chiar frumos redate, numai că făceam observația că recenziile ale altor cărți ar fi găsit locul mai degrabă într-o antologie de autor, decât într-o carte de sine stătătoare. Și la Carantina Iluziei, capitolul 1 este numai din recenzii, deci am pierdut un capitol la această carte. Eu asta ziceam. Cred că editura a vrut să E posibil, e posibil. O să vedem în răspunsul autorului. În mod sigur, Da. editura. Mulțumim frumos, doamna profesoară.